E joia mare, mamă. A înflorit tot satul. Și pe la alte case se coace cozonacul. Doar la căsuța noastră scânteie dor în vatră, că foc de la o vreme nu arde niciodată. Nevestele fac pască, bătrânele prescură, miroasea coptură în orice bătătură. Bătătura noastră, doar mărul de la poartă își mai aduce aminte, mirosul de la pâinea coaptă. Covata peste care te aplecai odată stă pe un colț de sobă, uitată și crăpată, iar lemnul îi odihnește în mireasmă de aluat și de copil de țâță în cântec legănat. Pe un raft de la blidar stă chișița uscată și umblit cu ceara veche cu care altădată a închistrit crucițe, smerită ca o sfântă, cu grijă îngerească și mâna strimurândă. Panerul din nuiele e tot în casă mare, cu un ștergar țesut și o lumânare, păstrând în el lumina atâtor învieri pe care l-ai purtat, măicuța mea, ca ieri. Veneai în zori de Paște cu anaforă sfințită, cu lumânarea prinsă la slujba de-abia sfârșită, și pregăteai castronul să ne spălăm pe față, în apă, cu ouă roșii și cu bani de dimineață. S-au dus acele timpuri, de parcă au fost povești. Mă uit pe aici, sunt toate, ma tale nu mai ești. E vatra tot mai rece, îmi bate dorul în geamuri, și primăvara-și cerne petalele din ramuri. La alte case fii își întâlnesc părinții, eu strâng la piept pustiul și mă sfădesc cu sfinții, că rând pe rând vă adună la taina învierii, iar eu rămân străin în negura durerii. Cad lacrimi în făină, frământa luată de pască, voi face ouă roșii, dar cine să închistrească? Am strâns un braț de lemne să aprind și focul în vatră, dar fără tine, măicuță dragă, nu-i Paște niciodată. De atâția ani de zile, în nopți de înviere, sfințesc doar amintiri cu lacrimi de durere. Vă împletesc lumină cu dor și rugă dulce și-mi las bucăți de suflet, aprinzând o lumânare la fiecare cruce.